Ivan! Quando? Dico! Questi filiati qui. El Cordicide chiama il mare Lice. Nuestra memorable conferencia de textos didáctica busca mai elaborare conferința rezumată, apoi câteva note luate școlatelor despre activitatea online și pedagogică. Declarația economia statului înainte de Roger Benner, calcul și calculet, plus gama, de calcul, de calcul și de calcul. Să urmărim piesa. Bună ziua! Apoi merge mai departe că vor pedagogic ați auzit voi copii, ce așteptăm? Dăm un lucru, masculin, feminin, fiile celor pe cine e bărbat, ce femeie, eu nu nici bărbat, nici femeie, ce întrebare? Nu este masculin, este zibănea, dar nu vine pe la nici. Nu, dar neutru. Dacă statul masculin, ea va pe lumină, neutru e statul, care nu-i nici ca nici ea pe nici ca. Adică posibil. Mergi la obrazovare. Spune-ne tu cu cărțile doar. Ce înțelegi tu cu istorie? Care nu-i gea. Nu, dacă nu-i gea, dar nu-i cum vrea. Iorine e wow, care merge, se face, domnul Bruce. Bine răspuns și Sekin, acum spune-ne cine unde da numere fără, respective, cine cu toți administratori. Cele numere fără, respective, cine cu toți administratori. Mergi la obrazovare. Întrălarea domnului este că face nevoie mă mult să atunci am cărțile noastre. Bă, obrazovare, școala de Corea, spune-ne ce este știința, ce este lucru, mă? Lucrul, domnule, ce este nu, dar ori cum e prostule, ființe ori lucru. Nu, vreau că
numiți să fie la ultimul. Bravo, mă, Prostovane! Trezarul, bă, scoate acolo! Câte picioare are bouă cu? Și ce e bouă cu față? Interiorul! Și ce e bouă cu față? La masa, pințări? Nu, că nu are și apă în picioare, dar nu se mișcă. E, pe dracu, mergi la loc. Mă rog, nu s-o pe de place așa. Hai, băi, mergi. Răspunde bine. Că ăsta din meșei cu nici, nu l-a întâmplat iacmă. Mă, nu l-a acolo. Spune-ne cu doar toate 6 euro. Frată, dar ia, bine. Am eu, domnul. Ia-și. Ia-și. Și apoi mai care, mă? Da, Spania, mă. Păi Spania, unde e Spania? Prostovane, Spania e de Portocalia și de Săveta. Și mai care, mă? Nu vii să vezi la boule, Dania, mă, Dania, tătălă. Mergi la loc. La muzică. Oricum am spus să spun de bine. Pe dracu, Dani, Tigore, ia până și spune-ne cine a inventat toate șaptele? Natura, și pe natura cine le poate Dumnezeu, doar de ține că Dumnezeu, că doar nu s-a tot ce mi-e mătat. Acum spune-ne de unde ne tragem noi? De la Pembră? Și cine era? Era un răpusul de s-a bătut. Ne tragem ceva, nu? Pe dracu, unde era descoperiți? Dați, mă! Că Domnul Dumnezeu vă cu dragi ca vă. Dar mai apoi se face mai Păi nu mai bine tragem în trage. Sau bătut. Dragi, mergi la Prostovane. Pe dragi, că doar nu de mult, dar e nu foarte mare. Acum, spune-ne cu povestire, ce ați muzica? Muzica este care ștită, domnul. Nu asta luată Prostovane, spune-ne cu definiția adecvată ca colerul. Muzica este... Ce este? Este când muzica este viață necredibilă unei fie Domnule profesor, sunt foarte metoda spitarea E la una. Bine, copii, vă rog să luați masa acolo. Și urmează luați masa. 10 cheo, cu la fel, 10 patrioti, și la